la, cred că al doilea episod din lumea din Minecraft. Astăzi sunt cu un prieten pe lume și tocmai ce ne-am apucat de lumea asta și da, văd că prietenul meu s-a ascuns pe aici și nu vrea să-l găsesc. Da. Și dacă mă face dești, o să dau save quit. Salut, Alex. Și haideți să vă arăt ce am făcut în această căsuță. Eu am făcut tot! Taci, mă. Taci. Îți fi filmarea. Da. Avem farmerurile pe toate. Avem crafting. Ăsta e shulker box-ul meu. Ăsta e al meu. Ăsta alb. Mă, vrei fără ceva? Nu. Îți dau cu lopata. Te provoc mai de dată. Bine. Au! Bă, dar de ce te-ai dat pe creativ? Că dau save quit. Nu sunt pe creativ. Au! Bă, dar nu mai da. Nu mai dau că mi-am jumătate de inimă. Mă de nu, că n-ai eu. Iar ești băgăit. Pentru că dau save quit. Bă, nu pe filmare. Nu, dar nu mă omoră. Bine. Eu mă duc după filmat. Au! Doamne. Trip, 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 trip. Aici e mina lui Alex. Exact. Cea mai inefficient. Pentru că ai dat. Serios? Știu că tu ai dat. Așa este și cam la noi. Eu mă duc în casă. Nu! Ai vreau să te țin afară. Uite că o să vină Herobrine. Eu vreau să zic. Herobrine nu există, să știți, am gândit, dar n-am bărcat tot. Să fie clar, doar ne-am barcat. Și acum o fac o sabie de piatră. Au! Bă, tu ai sabie de lemn? Bă, tu ce sabie ai? De piatră. Bă, vine Herobrine. Bă, dar mai dau. Dar sunt curios. Sunt curios de ceva, oare? Crezi că a spart ceva? Ca să auzim ca și cum ar fi spart ceva. Herobrine? Bă, nu spune Bă, nimic. Madise, dă și tu. Pardon, Ștefane, dă și tu. Sonorul, încet. Bă, E, bă. fie întâlnit că mi-a spart ceva din mina mea. Nu! Dau save quit. Măi, ce-ai? Bă, nu! Tu pune lemnul înapoi. Da-te bă să pune. Pune acum. Nu știu de te. Și acum să nu mai... Să ai full HP-ul. Ok? Ok, bă? Ok, capaca? Da, mă, da. După aia o să facem și... După aia o să facem și o mapă de PvP, o să dau eu niște chestii pentru că ești cel mai bun enchanter de pe Minecraft.
Ba, nu ești tu mai prost în șantare. Taci. Da, și eu am strici filmarea. Bă, nu mai da. Dau că pot și că vreau și că pot. Nu mai da. Acum să intrăm pe PvP. Era serverul meu. Fac eu mapă imediat. PvP full. Mamă, și de nu fac eu niște iteme. Nu mă ți fac cel mai slabe. Lui Ștefan îi fac cel mai slabe. De ce te zici, Marius? Marius e pălânt. Nu știu, s-a obișnuit. Marius. Păi dacă te-ai jucat numai cu el. Eu ce să-ți fac? E timpul. Da, s-au adăugat și niște obiecte noi. Așa. Da, aici voi închide videoclipul.